Spune ceva. Bună! Aceasta este Maya Kit, care nu are încă YouTube, așa că o să ne... Maya Kit, cât? Deoarece mi-a dat ăsta, YouTube-ul bani. Mi-a dat YouTube-ul bani, deoarece mi-am arătat fața și a zis, bără! Nu! Lasă că spunezi eu o mașină, ok? Dar tu ai spawnat două. S-au spawnat, da. Și că s-au spawnat, da. Haide, mergi. Ui! Ce s-a întâmplat? Stai un pic. Bă, mie nu mi se mai mișcă caracterul. Haide, Natal! Au două mașini. Iarăși? De ce vrea să zboară mașina? Nu știu. Ce s-a întâmplat? Bă, ajutor, eu încă sunt. Cum adică? Stai acum vin cu mașina. Păi, că eu sunt pe scaun. Ui! Și ui! Sunt pe scaun. Că și ui. Urcă-te în mașină. M-am urcat. Mergi. Nu știu să controlez. Nu. Ups. Ce faci? Tu zbori? N-am. Mănânc iaurt. Ok. Sper că o auziți Bă, dar merge singur. Sper că o auziți bine pe Maya. Deci dacă reușești, ești cea mai tare fată. Pingile vieții. Sper că poate te bagi acum fix pe zăbăsăcit. Maya. Deci, dacă pot... Ești cea mai tare Dacă ever. pot... Gata, am murit deja. Suntem ca moarte. Tu ai murit. Nu, eu sunt în mașină. Tu nu mă vezi, ne ținem de mână. M-am blocat. Tu glumești? Nu. Nu fiți pe finish! Eu am ajuns aici fix pe când să ajungem la final, fraților. Bă. Ce s-a întâmplat? Haide, mergi. Tu conduci. Bine, eu conduc și eu trebuie să am o responsabilitate la mașină. Ajutor! Mai bine conduc eu. Haide, cere. Ce faci? Patinez. Acum nu mai spawna nicio mașină. Mașina cu ea. Tu conduci. Eu mor pe mașină, loc să mă bag în mașină. Nu văd nimic. Tu vezi ce... Bravo. Am să merg și eu încet, dar și rapid. De ce vrei să bag viteză și după aceea să mă bag într-o bombă? Că așa se... Nebunesc. Dispărut mașina de... Maia, ce ai făcut? De sub ea. Am băgat...
Am făcut ceva prostie? Nu. Oh, nu! Da. Eu văd o Mi-a maimuță. arătat o față. Și mie la fel. Eu am văzut că e o maimuță. Eu să... Mi-a arătat. Ei! Poți filma? Hello, te calm. Nu mă călca că mă bag. Tu te duci înapoi. Da. Bravo! Când ți-am zis că te duci înapoi, nu m-ai ascultat. Stomacul meu. Ce? Am înțeles comacul meu. Coca tăcle. Nu, nu, patinez, patinez. Am patinat. Rebecca! Caca! Ne-am pus amândouă în același timp. Acum lasă-mă să mă... A sărit de mașina în sus. Haide, mergi. Îmi ieșe părul. Ui! Stai să vă filmează? Da, filmează. Vă mișcă-te, caracterule. Mă dă mașina pe jos. Bă, ce? Deci... Am picat! Am plecat cu mașina. Look at the... Am făcut-o. L-am uit. Ce bine ai făcut-o! Stai, hai să ne repetăm cu cealaltă. Stomacul! Au, stomacul meu, nu mai pot. Am murit. Tu conduci, că mă dor mâinile. Nu mai pot. Zboară mașina. Fac și eu ce-ai făcut. Am murit capul, ia urmă. Bă, mi-a urc pe tabletă. Bă, mi-a urc. Nu! Asta a fost din chiar. Bă, ce e asta? De partea din nou. Și că la mine... Și că partea din nou. Cum pot să conduc așa? Așa, conduc. Așa conduc, uite de cum stau. Șere, conduc. Că șere, conduc. Pardon. Ma! Ce bine! Eu zburam! Mașina vieții! Du-mă, Maia! De ce se bălâng? Pentru că așa vrea. Dar eu de ce am rămas în mașină? Păi sari. Ajutor. Iar m-am pus.
Băi! Zbura. Și că mă vedeți, deci nu am făcut nimic. Era să răstor mașina. Nu merge cu viteză ca lui. Nu mai Bă, poate. a fost o chestie care era galbenă și mergea și era strălucitoare și mă doare capul din cauza clasei. Că clasa noastră e dezastru. Da, e dezastru clasa noastră. Zici că suntem în jungul. Maia, numai să nu zici cuvântul, știi tu ce cuvânt. Care l-a spus Ebi. Care atunci? Secretul meu. Ah, Bravo! Și noi cum, Doamne, mai trăim? Am murit că am sărit. am murit, am sărit. Ui! Pauză de râs. Nu mai pot. Bun. Mor. Deci ating peretele și mor. Uite. Acum, deoarece nu l-am atins, nu mor. Dar atunci când îl ating, mor. Rebecca? Ești ok? Ești ok? Dar iar eu, ok? Am explodat, dar tu unde ești? Uite-mă aici. Nu te pot vedea. A, salutare! Eu sunt aici cu scaunul magic. Eu sunt aici. Ce bine ai venit la mine! Ce-ai făcut? Nu a fost vina mea, ok? Da, n-a fost. Toate tu o mașină, nu mă mai lasă să... Ajută un film. De ce sare mașina? Ui! Bă, făcea driftane. Ce? A spus de zburat. Zburtă. Nu, că mai... Ui! Nu! Mașină! Nu! Maia, luăm o pauză. Vreau pauză. Uitați ce face Maia în timpul liber. Gata, ce-ai făcut? Doamne, eu mă duc fără tine. Ce-ai făcut? Așteaptă! O să explodez. Cred? Nu știu. Vine mașina care nu exista. Că vine mașina care nu e... Ce s-a întâmplat? Mai nou is ok. Mai nou... Mai așteaptă! Da, bravo! Valet! Tu glumești, nu? Haide, mergi!
Tu crezi că pot merge? Dar mergi. Că nu voi. Alunec! Nu voi aluneca, dar... Da. Ajutor, alunec! Ajutor! Ai spatele. Ai avut ăla? Navi sau ce faci? Bă! Bravo! Bravo! Dar ce faci asta? Ce-am făcut? M-am dus în față. Mergi, că scoate de el. Oh! S-a blocat deoarece ți-au picat părțile. Nu! Mergi. Nu! Cum mai merge mașina? Asta ce mașină mai? Mașină de... nu știu, de ac. Mașină de ac. Doamne. Deci mașina asta e cea mai rezistentă mașină pe care am avut-o. Bă, dar dispărezi de aceea. Nu dispar deoarece tu ești. Ești conduci. Cum e? Bravo. Mi-o bălă. E distrusă total mașina asta. Cum mai merge? Și m-am blocat aici. Ajutor. E idee, ce revină cu mine. Mi-a venit o idee. Unde ești? La spawn, unde vrei să fiu? Ce idee ți-ți cologlade? Urcă-te. Pe... Dacă nu reușim aia. Uite. Uite. Avem magie. M-am blocat. Bravo! M-am Blocat! blocat. Dacă încerc eu. Am blocat. Haide. Eu conduc. Aha. Eu încă mai ies în... Cine vrei să fie? Cine vrei tu? Ce e, Maia? De ce sar eu? Fățuca mea. Și ca în fățuca mea. Uite-te la mine. Ia-i. Da, ia. Da, ce... Bă, mi-o sări mașina în sus. Ce-ai făcut? Bă, ce se întâmplă aici? Eu mă dau jos din mașina asta, bă. Pa! Mai uită-te pe apel cum a rămas mașina. Tu glumești cu mine? Tu vii să-mi destrugi mașina? Am plecat, pa. Eu m-am gândit că legătiri. LOL! Oh my god, am mașină de capotabilă. Mă, și am făcut. M-am dus. Bă, ce-am făcut? Eu văd albastru. Nu știu ce s-a întâmplat.
Eu mă duc. Eu cred că mi-a fost o chestie, eu m-am mai multe ca anul trecut. Maia! Haide, intră odată în mașina asta să mergem, să nu ne mai prostim. Ca Kikiki. Na bun. Sper că o auziți bine. Pe măicica. O să ne jucăm și alt joc. Ce bine! Am condus. Acum tu conduci, pentru că eu nu mai pot. Cu ce am dat pe jos? Cu telecomanda. Mama mia ce tușește. Că mama mia ce tușește. Ce ai făcut? Ce am vrut? Eu nici nu m-am uitat o secundă la tine și ai faci. M-am pus în mașină, am crezut că eu am murit. Bă, mi-a apărut maimuța aia în față. Cum stăteai acolo? Mică de avion. Ba, Maia! Cum stăteai așa? Îmi vine. Îmi vine. Eu i-am băgat viteză și am murit. Deci dacă iarăși explodează mașina. Nu! Așa, pregătesc două mașini, că sigur o să explodezi. Eu n-am! Și că la mine, eu n-am! Și după aia am murit. Nu! Va trebui să mă duc cu cea mai mică viteză, Edward. Trebuie doar să trec de mașina. Mașina vieții. Ce că la Maia. Alăți-te florurile! Mi-ai făcut să mă aleg. Ai explodat în fața mea! Ce-am făcut? Haide, Maia, urcă-te! Și acum eu cum o mai întorc? Așa, mergem, tata. Bă, mergi? Da, merge. Maia, zi pardon. Nu! Am obosit. Mi-ai făcut să vă... Te-ai urcat? Și că te-ai urcat, dar tu acum vii. Maimuța! Ce-ai făcut? La mine. Stai că acum mă uit. Ce-ai făcut? Acum. Da, bravo! Mi-a zburat părul. Maia! Uite-te unde am ajuns! Uite-te unde am ajuns!
exploda mașina. Bă, de ce se învârtea o roată? What the știință de... Ui! Au, capul și genunchiul. Capul și genunchiul. Capul și genunchiul. Capul și genunchiul. Am și răgușit. Am și răgușit. Stați acum că nu o să mai auziți pe Maia câteva minute. Aici am pe spatele telefonului, am brânză. A, nu, cereală. Zici ceva pentru YouTube. Aia zis tu pentru YouTube. Na bun, haideți să Bă, ce mi s-a întâmplat? Mai filmează, da. Cred că episodul ăsta, cred că e de jumătate de oră, ceva de genul. Nu, de ce ați zburat o mașină? Pentru că aia am fost eu. Pur și simplu, era mașina, din mașina era ceva... Nu, de cum... Haide. E... Adică... Scaun. Bravo! Ce? Bravo, Maia, bravo! Pune o mașină și conduci. Mă, deci este un turn de capalat. Capalat! Maia! Nu! Tu conduci.